Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de The Forest. Am ajuns și eu, chemarea în biomul de zăpadă. Și da, n-am mai filmat de mult The Forest, deci nu prea știu ce vream noi să facem. Dar dacă nu mă înșel, ideea era că voiam să venim aici în biomul ăsta de zăpadă să ne facem și aici o bază. Dar acum, stând eu să mă gândesc așa, mai cu lux de amănunt, mi-a venit ideea să facem genul sătuc. Adică să facem o grămadă de căsuțe, o casă principală cu care stăm noi și facem o grămadă de căsuțe. Uite aici ne facem. Bază. Nu? E șmecher aici, ok. Bun. Hai să începem. Construim. Ce drept aici am... Nu prea sunt nici canibali, asta e cel mai bine. Așa o casă de asta vreau să facem. Pentru fiecare. Gen, cum am zis, facem un sătuc. Dar casa noastră principală va fi mult mai mare și mult mai șmecheră. Hai să omorâm șopârla, dacă mai avem loc. Ok, oare ia stați. Dup, e bine. Arnă un pic, bă. Dup, acum e bine. Păi da, nu? Aveam microfonul cam departe de gură. Și probabil mă auzeam încet. Iar aici ce? Am să apropie o peșteră, what the fuck. Bun, deci aici o să ne facem noi căsuța. Căsuța noastră. Cea mierifică și șmecheroasă. Ia, hai să vedem. Ne facem una șmecheră, adică așa mare. Asta e ideea pentru casă pe munte, șmecher. Sau pe casă, pentru casă în copac. Da, vedeți? Casă în copac, bun. No. Deci, nu construim asta. Asta cât are nevoie. Și aici dă loguri, ok. Deci, o să facem o casă. Asta o punem aici așa, ca să avem. Momentan, că până construim casa, mai durează mult. Nu bun, gata. Să luăm katana ca să ne terminăm căsuța. Luăm bețele astea. Nu ne dă bețe? Fac. E da, și fac că nu ne dă bețe. Și trebuie să facem și un foc. Ca să ne pregătim mâncarea. Easy fire, bun. Și pentru asta avem nevoie de bețe. De logic. Și chestiuțele astea nu dau. Nu dau de astea bețe. Deci e nasol, dar asta e acum. Mă, ăsta sigur de bețe ea. Bine, nu chiar sigur, dar probabil. Pe ăsta nici nu se taie, dar... Dar cine să știe că nu se taie, sau? Bă, oare nu poți să tai pe aici cu pași, sau? Cred că acolo, în zona, ai buguit. Da, ai buguit acolo. Bun. Uite un canibal. Pe aici nu prea sunt canibal, la naiba. Ia bețe, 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 bețe. Bețe. Eu n-aș părea că vin canibale chiar așa din prima zi. Și cred că o să vină. Sigur ne-au văzut, adică... What the fuck. Bun, hai să mâncăm ceva. Că... Altfel murim de foame. Să mor tu că doar una mai avea nevoie. Semna în casă. Asta înseamnă să ai ghinion. Hai să gătim. Gătim mai multe de astea. 3, adică. Gata. Doar un băț am nevoie. Doar un băț. Hai să căutăm, n-ar trebui să fie atât de greu.
Struggle Sim. Perfect, gata. Acum să ne construim casa și să dormim. Și suntem la o versiune mult mai veche decât cea care este astăzi. O să actualizez probabil jocul diseară, nu știu. Mă refer diseară gen când filmez eu. Nu când o să apară clipul. Că nu știu când o să apară. Probabil episodul ăsta și poate și episodul viitor. Nu știu dacă o să am eu chef să filmez chestii. Dacă n-am chef, nu pot face logic. Bun. Hai să punem bazele casei. Și nu știu la ce versiune sunt. Eu cred că la 027 și a apărut 029 sau ceva, mă rog. No, bun. Poate chiar când pun episodul pe YouTube o să apară 0.3. Tot ce se poate. Nu, vale. Vreau să îmi fac o casă customizată. Alo. Bă. What the fuck? Aici nu mă las soare sau? Ne, habar n-am. Uite, asta merge, dar podeaua asta cred că e buguită sau trebuie întâi să construiesc vidurile. Mă rog, deci, hai să vedem din ce o să ne facem măreața căsuță. Ce e mai important, cum o facem. Nu așa. Nu asta. Stai, mă. Ne gândim bine de tot că uite. Asta se apare șmecherea asta. Dar eu vreau să-mi o customizez ca lume, așa. Ai nevoie de o grămadă de chestii pentru casa aia. A, lasă că facem atunci din zid ăsta. Așa. Bun. Așa. De așa facem, o căsuță frumoasă. Ia să vedem cum a ieșit. A ieșit bine? Da, cred că da. Asta aici am plus, da. Acum. Bun. Probabil să avem nevoie de vreo 30 de loguri. Da, probabil mult mai mult, dar zic și eu așa. A wooden path. Protește. Este doar unul sau? Da, e doar câte unul. Oh, fuck. E foame caracterului. Hai, repede să mâncăm. Oh, fuck. Da, mă mănâncă, că aia e important acum. Și acum hai să bem și niște apică. Sperăm că nu o să ne întâlnim cu canibali. Asta e că suntem cam departe de sursă de apă. Nu, nu e aici apă. Habar n-am. Cred că pe aici trebuie să fie. E cam așa, știți, să mă duc că poate mă întâlnesc cu canibal, poate alea ne punem. Uite aici, cred că în valea asta o fie apă, dacă nu mă înșel.
No, bun, nu e apa aici. Nu este apă. E chiar foarte ok. Chiar nu m-am gândit că nu suntem lângă o sursă de apă. Și văzusem când am venit în râu. Dar nu știu unde exact o fac și n-am lăsat nici semn. De acolo am venit. Hai să ne echipăm. Corespunzător. Bă, frate. Dar chiar nu găsești așa niciun loc aici. Că practic suntem la munte, suntem o grămadă de pârâuri. Îl zic și eu. Da, aparent în episodul ăsta, în loc să construim ca lumea și chestii și nebunii, trebuie să căutăm sursă de apă. Uite aici trebuie să fie niște. Deci e o direct mare. Nu putem să bem apa asta. Așa că degeaba mergem pe aici. No, deci aparent trebuie să bem suc. Că altceva nu avem de făcut. Și atunci trebuie să explorăm nițelul și așa, da. Uite, mă, sursă de apă, bun. A, avem acum și apă. Hai să facem aici un un sign, un stick marker. Bun. Ce culoare să-i punem? Hai să-i punem albastru ăsta, ok. Dar mie că confund cu alea, nu? Mai bine punem ea. Ce culori mai sunt pe aici? Alb, verde, roz. Roz mai avem. Galben. Galben avem. Ok. Ține minte că ăsta galben e pentru apă. Stai nu. Stai nu. No, bun. Hai acum, rapid de tot. Sperăm că nu o să ne vadă canibalii. Rapid de tot mergem la noi în bază. Ne apucăm să construim casa. Și cred că o să împrejmuiesc cu ziduri. Ca de obicei. Mulțumesc. Am văzut crengi de astea două și așa mi-a scăzut două picioare de canibal. Și era cam nasol, deci da. No, bun. Să găsim animale. Să le omorâm. Ca să putem să punem pe foc. Fac. Mai am viteză. Hai, da, boss. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Nu întrebați ce am. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Și aici ai găsit pe nenorocitii ăștia. Și aveam chiar sursă de apă aici, dar... Aici sunt și canibali. Nice. Very nice. Nice de tot. Cine sunt canibalii mai preferați? Voi sunteți? Nu. Bun, hai să continuăm cu blueprint-ul. Probabil o să mă uit și la episod, să fie destul de ciudat când am făcut acolo, fuck you. Dar
Probably after this. Both. Cred că o să ștergem astea, nu? Merge tot. Stai cum era. Alt direct. Nu merge așa? Fuck. Că vreau să șterg tot ca să fac calmea platformă. Ca așa nu pot spun podea, din păcate. Și eram mult mai șmeche dacă aveam cine să joc, adică bine că toți prietenii mei vor să joace The Forest, nu zic că nu au sau ceva, dar trebuie să ne cumpărăm pe Steam ca să putem să jucăm pe server. Și da, mai vedem noi. Bă, dar nu așa o platformă doar. O să o customizez ca lumea. Platforme. Era așa frumos ca lumea. Asta ce? Mă rog, nu pare a fi ce ne trebuie. Asta e ideea. Da. Platform, platform așa. Deci e extraordinar. Nu găsesc centrele. Bă, frate. Custom building, uite asta ne trebuie mie. Din nou custom building, platform. Păi, boss, dacă chiar așa era custom, ar trebui să pun peste tot gen, dar nu mă lasă. Eu vreau să trag frumos, așa să fac o platformă mare, dar nu mă lasă aparent. Ceea ce e cam nasol. A, uite mă. Ia, cum e asta? Trebuie să fac mai înaltă, dar asta e ideea. Gata, hai că s-a șters. O facem tot așa cum am făcut acum, dar mai înaltă. What the fuck, e zăpadă și nu văd blueprint-ul. Sper că o fac bine, dar în zis nu-mi dau seama. No, așa mere. 74 de locuri, bă. Bă, dar e mult. No, bun. Hai ne luăm toporul. Nu știu ce șmecher. Cel mare și tare. Dă-i foc. Hai să salvăm întâi că am făcut destul de multe lucruri. Nu chiar, dar mereu merge de o salvare. Hai să ne apucăm să tăiem copaci. Să defrișăm zona. Ne este foame. Dar acum asta e, hai luăm un snack. Încolo. Bun. Păi bine. Cred că ar fi o idee bună să ne facem o săniuță, că așa mergem prea mult, uitați și nesimțit. O fac, mai avem nevoie din nou de multe bețe. Hai până
Dar nu, că durează o grămadă dacă facem așa. Deci ne facem neapărat o săniuță. Avem nevoie de săniuță neapărat. De aici un băț. Ok. Un băț. Un milion de milioane de catralioane de canibali. Nici aici nu mă lasă. A, uite. Aici avem berries. Nu, bine. Că avem de unde să mâncăm. Cred că erau berries. Bar n-am. I don't know. Hai, te rog, spune-mi când asta dai și mie sticui. Că dacă nu ne dă sticuri, e nasol. No, nu tot ne-a dat sticuri. Bun. Mere bine treaba, rău. O ducem bine, hai să te... Aici clar ne dă sticuri, dar îl tai. Parcă văd că în episodul următor nu o să mai am logurile. Gen, acum opresc filmarea și... Nu o să mai am nimic. Ia cât filmarăm. 21 de minute. Bun, fraților, cam atât și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe like și vă las cu bine. Pa!